preluare excelentă făcută acolo de Ciupe. Un singur om în careu, vine acum și Mengolo, mingea e pe jos la firul ierbii. Knif degajează, însă o face doar până Andrei Lung. Arul și FC Bihor. Le-a luat o piatră de pe inimă FC Olt tuturor, prin faptul că s-a desfințat, astfel încât două echipe. Viteză bună pentru Raul Ciupe. Să vedem preluarea acestuia. Centrale din nou pe jos la firul ierbii. Tot el recuperează în spate pentru același Pablo Cepelini. A doua centrare în carena. Foarte puțin spectator pentru această ultimă reprezentație a șefilor roșii în Liga 1 în acest sezon. Rezistă cei de la Ceacăul și la această fază, însă doar pentru moment minge aruncă. Astăzi au arătat ceva mai mult fotbal decât în alte meciuri, însă acesta a fost un meci care nu mai conta. Trebuiau să arate. Lovitură de la colțul terenului pentru Craiova, execută Băluță Mațon, a prelungit către Frăsinescu, vine șutul lui Matei, o contră pentru craioveni. Băluță, a sărit Mațon, vine Mateiu cu șut, nici de acest Barna, portarul Barna, a fost cel mai bun om al Ceahlăului. Centrarea lui Băluță. Ergelegiu. Ergelegiu. Nu ajungem să balonul la Băluță. Din defensivă cu mingea la picior Frăsinescu. Bancu acum are o poziție bună de centrare. Bancu trimite în careu. Costin Curelea rapid. Nu, Rocea a depășit însă. Rocea urmărite Tăbăcariu. Curelea. Achim apare pe o zonă liberă. Achim centrează. Dar balonul este respins. Mațon. Dă și pleacă brazilianul. Nu este conexiunea. Minge degajată, am ajuns în minutul 80. Ce ar putea să fie punctul nevralgic al celor de la Gaz Metan, să joci totuși fără fundașii centrali titulari, Aprudan și Mut, tocmai la această partilinie pentru Cârjean. Dan Roman scoate la rândul său o aruncare de la margine pe care Alex Munteanu este Ștefănescu. Balonul intră în careul gazului, dar Vișa îndepărtează pericolul, respinge Gorea până la Ciprian Petre. Atenție la acest contraatac. Tăbăcariu neatent aici, deposedat de Elton. Roman era din nou într-o poziție afară din joc. Achim, frumoasă trecere. Jean joacă din prima aici. Dar nu se leagă, nu se leagă jocul în atac al Ceahlăului. Am intrat în intervalul de timp în care Gaz Metan a primit cele mai multe goluri, 10 la număr, între minutele 61 și 75. Knife pierde acest balon, degajează Vișa și Gorea cu capul direct în afara terenului. Crețu încearcă o lansare. Roman se lovește aici de Gorea, dar nu a fost nimic. Și balon oprit acolo de Tăbăcariu, aruncă de la margine. Elton mai câștigă câțiva metri. Luați de la masa de Paști jucătorii celor două formații. Parcă joacă în acest moment cu burțile pline. Așa se mișcă pe teren. Perire, va rămâne și Stana, cel care bate această lovitură liberă spre marginea careului. Rea cu capul Cârjean, s-au încurcat reciproc. Asemenea fotbaliști, Maftei și Lovin, cu multe meciuri în cupele europene, avansează cu balonul la picior. Vasile Maftei încearcă să joace aici pentru Dina. El stă destul de sus, acest fundaș stânga al Ceahlăului. Uneori riscă, iată și acum zona lui este descoperită. Rafael, faultat
Țin a făcut un pas și jumătate înapoi, spre deosebire de ce vedeam în urmă cu 10 minute atunci când Ceahlăul ataca în continuare și punea probleme. Linga lui Neagă, apoi s-a răzgândit în ultimul moment în fața lui Oliver Nagy. Respinge Gorea de acolo. Face însă doar... Rezistă cei de la Ceahlăul și la această fază, însă doar pentru moment minge aruncă. Sorin Cârțu spunea pentru craioveni. Băluță, a sărit Mațon, vine Mateiu cu șut. Nici de aceasta de mult după acea accidentare foarte gravă în partida cu Viitorul. Unul între Hergelegiu și Gorea. Mateiu. Ce ar putea să fie punctul nevralgic al celor de la Gaz Metan, să joci totuși fără fundașii centrali titulari, Aprudan și Mut, tocmai la această partidă. Degajează Vișa. Linge lung, lovește balonul în cap pe Gorea. Este Ștefănescu, balonul intră în careul Gazului, dar Vișa îndepărtează pericolul. Respinge Gorea până la Ciprian Petre. Atenție la acest contraatac. Am intrat în intervalul de timp în care Gaz Metan a primit cele mai multe goluri, 10 la număr, între minutele 61 și 75. Același Crețu, tot pentru Roman, care deviază, însă mingea nu ajunge la vreun căchipier. Ștefănescu, cărire, va rămâne și Stana, cel care bate această lovitură liberă spre marginea careului. Rea cu capul Cârjan, s-a încurcat reciproc. La care s-a remarcat în acea partidă de poveste cu Slovan Libereț, periculoasă această fază și aici va fi un cartonaș galben, cel de fazele de acest gen, mai ales că Wellison e și mai mare și mai puternic decât Grigorie. Anu poate juca Ichim. Râmnicianu și Mușat. O minge pe care Wellison o respinge, intervine și Gorea, apare acolo Cătălin Ștefănescu și ține minte flancul drept, a avut o ezitare ceva mai devreme. Gorea și Wellison au lăsat puține minci să treacă la încercările de centrare ale Concordiei. Și pericolul este depărtat pentru moment de apărarea nemțenilor. Alexandru Stari, un balon la bătaie aici. Minge care îl depășește însă pe Din. El stă destul de sus acest fundaș stânga al Ceahlăului. Uneori riscă, iată și acum zona lui este descoperită. Rafael faultat. S-a văzut mai mult Grigorie decât Boldrin. Oricum, intră jucătorii pe care i-am invocat în prima repriză. Purece. Țin a făcut un pas și jumătate înapoi, spre deosebire de ce vedeam în urmă cu 10 minute atunci când Ceahlăul ataca în continuare și punea probleme. Lăgusescu, Adipopa în care eu centrează cu stângul, către Rusescu, reușește să degajeze până la urmă Alexandru. Jucoasea Târgu Mureș nu a jucat și din cauza evenimentelor produse acolo, eliminarea lui Machado, pentru că altfel probabil. Marius Niculae, din nou grozav, centrează grozav, destul de periculos, luptă Bunoja, balonul este... În campionatul României de Dinamo, palmaresul albroșilor este de 715 victorii, 155 de remize și 129 când făcea aceste afirmații brazilianul, dar cine știe ce ne rezervă viitorul. Ți-a rămas un fotbalist din Grecia, un atacant de 28 de ani, a avut
spunem, inițiativa în această întâlnire. Mihai Roman Țare nu reușește să devieze, o face Nistor către Marian. Parcă rupt în două cele două formații. Jumătate atacă, jumătate se apără, cam așa decurge fiecare jumătate de teren. Pasă pentru Mengolo. Crujul din nou, foarte ofensivă, mingea vine pentru Jovanović, nu mai ajunge Bosniacul această pasă. Ajunge doar la lungul, greșeală între cei doi jucători, Căruță și Nagy. Iată pe Mengolo, ce succesiune de driblinguri oprit în cele din urmă de pe Ligii Campionilor. Iar nici Sevilla, nici Niepră n-au reușit să obțină locul de ligă din campionate. Iată-l pe Ciupe, ce a încercat să facă. Astăzi au arătat ceva mai mult fotbal decât în alte meciuri, însă acesta a fost un meci care nu mai conta. Trebuiau să arate Son, care da, controlează jocul așa cum ne așteptam. Are o posesie mai bună, Mateiu, Băluț, acum centrare, mingea este respinsă. Aici era pentru Hergelegiu. Interceptează Nuno Rocha, Rocha, dar iese Barna, nu cred. De linie pentru Cârjean. Dan Roman scoate la rândul său o aruncare de la margine pe care Alex Muntean. Pentru Piatra Neamț, prestațiile sale sunt departe de ceea ce ar trebui să fie. Gorea, Knife, în teren, se descurcă până la urmă fundașul Ceahlăului, Becoe. Becoe, Stana se folosește bine de... Să fac concordiei, Ceahlăul mai bună în deplasare. Un prim atac aici cu Tiberiu Serediuc, jucător de viteză. Continuă Serediuc, să vedem unde pasează. Mingea care urcă și apoi coboară spre poarta adversă. E drept aici Son pentru minge. Filip reușește să respingă, Bilinski, este un faul de galben. Fără discuție, e fator. Să vedem însă acest atac dinamovist, Rotariu reușește să treacă acolo de Kim. Vine însă la dublaj Gorea și reușește să respingă. Revin la subiectul Zemaria. Ca jucător a fost foarte apreciat, poate deveni și ca antrenor. Acum El Hamed în acțiune, obișnuitele acțiuni din flancul drept ale Chitoșcă. Degajează apoi balonul Ricardo Machado, în acțiune este Marius Niculae. Ci și fricul, evident că joacă un rol important. Să vedem cât de repede vor obosi jucătorii celor două echipe în acest teren care arată foarte rău. În tur a fost unul ază lungă spre Matulevicius. Matulevicius e acolo, trece de primul adversar. Matulevicius continuă cu pasă în careu. Pierde mingea Unciu, un duel cu Cristocea și din nou Mengolo sprintează către acest balon, reușește să scape Mengolo, se uită către Lemnaru, nu-i pasează, șutează, gol! Atacă din nou elevii lui George Ogăraru, iată-l pe Viveiros în careu, încercând să treacă în dribling de Lucian Cazan. Nu, Gorea a fost. Răsinescu joacă pentru Hergelegiu, Gorea este cel care intervine energic, corect, apreciază Non. Bawab, apare însă Marc lângă Iordan. Cernat, în dreapta așteaptă Grădinaru, Cernat însă cu o fază formidabilă, Cristea, gol! Ceahlăul a încercat acolo Marc, o execuție spectaculoasă, acrobatică, nu i-a ieșit, este șansa de gol. Vlad Achim, care este accidentat pe o perioadă foarte lungă, a fost operat în Turcia la o clinică din Istanbul și de-abia în iarnă va începe recuperarea. Din nou roșu pentru lui. Va aplauze din tribune. A început să se lase tot mai mult frigul și pe arena Transil din Târgu Mureș.